Salut fraților și bine v-am găsit la un nou videoclip cu Andrei, de CS. De Facey mai exact. Hello. Hello, hello. How are you? I'm good, how are you? Too good, not good, because I'm ill. Mamă, se unde mașina mine? After tonight. To left. Yes. This one is 0 HP, nice. This one is 0 HP. I-am secat, bă, i-am secat. Stay. L-ai auzit, mă? This one is 0 HP. N-am auzit. Dar a fost până rău oricum. Bugui și mie acum. Pentru prima dată. I'm going B. Am pistolul ăsta, mi-a luat skin-ul, am skin-ul ăsta de 3 zile. Un kill l-am făcut cu el. Ia dă-ți-o văd. Da, bun. Could you drop me double barrels, yellow? Îți zic eu imediat dacă faci kill sau nu. Parcă văd că fac ăsta Nothing, middle. stock. Cum se Îți spune? zic să-mi dai mie dacă faci. Long. Mid. 1B. Mamă. De ce ai murit? Hey long. N-ai învățat de la băieți să nu te arăți? Come long. Nu prea. 1, 2. Dacă n-ai stat I'm spec, going short. 3. Hai că poți. Just wait for me. Long doors. He can go short. Am arată-te. Don't die, please. Bravo, mă. Cum să mor, mă? Băi, de la pistol, mă. E da, mă, da. Într-o rundă mai multe kill-uri decât ai tu cu... A, și vezi că nu mai fac niciun kill de acum. Doamne ferește, batele. În a șasea rundă am 4 cu 6. Ia MP9-ul ăsta frumos. Uite, Vlad, vezi câți bani am? Văd. Dacă nu mă bloca, asta era bine. Dacă. Ia la pe băieți ca pe copiii mei. Shh. So, B, it's really B. Be careful. It's rush B. Avem bombă. Bă, mai e unul, cred. Că e... We have bomb. To right. Doamne. Am că am mai luat un kill. Ia uite, un schimb frumos. Stai așa să... Ia. Stai să și asta. Hai mă, ia-ți. Boss. Cumpărăm. E animal. Nu cred că îl mai văd. Ba da. Green one. Lasă-mă, play țin. with B2. Okay. Mă duc să dau rush ia. Mamă. Am ce dacă m-am... Bă, B-ul liber. E long door. Bă, dar nu muriți, mă. Și pe mid. Vezi că e aici, pe tot mid. Ceva. S-a băgat lung. Dacă prind bomba, e bun rău. One. To B. Hai că s-a tras. Nu pot să cred că i-am dat 7. Da, n-aveam ce. I-am dat 98. Mamă, dar ce prost am tras. Dacă aveam M4... S-a uitat bro al nostru la perete, era depresiv. Se băgase în pistă, era la perete. I'm going short. Dar nu cred că mi-au armură mare. O dai, Dacă auzi un glonț. ești tryhard, dar de la nebun, nu? Ei, nu, dacă auzi un glonț. Bă, nimic. Bă, suicide. Mi-a dat smoke. I'm coming. Vezi că nu poți să te ajut. Sorry for this smoke. It's broken smoke. One pit, one more long. Fuck. Save. Let's save. Save this.
Trebuie să mai scot unul, dacă pot. Cât ținem, bă? Vezi că un tunnel one. 1B, 1B. Be careful, be careful. Are scout, bagă-te. Dau push. Bravo. Come on, go kill him, Yellow. Go kill him. Mid. Upper you. Dar de ce stă ăla acolo? Ce te... Oh my god. It's not eco. You only was you that? don't have money. You are only stupid bitch and you don't have money. Vrei să dau un Only we famas? have money. Dăm Now Nigel. it's eco. Pe Green, Nigel Mm. la skin, drop nu? me Ce era să zic? Ce? Desert Eagle. Green. Ce am? Vladimir, Yeah, give me the eagle. I don't have at me. Oh, you have 4,000 money. What you talking? I intend here. Long push. Bravo. Crezi că era unul suicide, poate short. Da, mă, da. Unul mid. Mi de acolo sau mi de... Ah, short. Unul short și unul mid. Dar cred că au amândoi polar. Short. One. Am crezut că mai e și ăla. Două AWP-uri, bă, fii atent. O să stea în spate, o să țină, nu pușa. Eu nu pot să joc la flash-uri. Flash, smoke. Păi nu pușa că măcar tu mai gândești pe lângă ăștia. De asta zic. A dat info, că-ți doi pe B. Oh. Ai tras tu yellow. Unul lower, ai grijă mid. Staying here, man. Hai că vin și ăștia ajută. Băi, nu, că țin de aici. Bomb. A, i-a luat ăsta, cred. Bomb. Mid, Hai care mid, bomba? mid. Mid They 7, smoking city, city. Ala, smoking smoke city. city. Ala, hai la ala, It's stop. probably A, but I don't know. You have bomb? You have still bomb? Pe bait. Pe mine nu mai știi aici. Okay, stay. Uite, Îți doi. Okay. Pe smoke, bravo. Last day, short. Fuck. check the tunnel. Check the tunnel. Check the tunnel, bro. Vladimir! Check tunnel. No, he had the AVP, it's more easier. Vezi că sare doar un glonț ca să ratează. Stay on car, Vladimir. It's good position. Off cons. Yeah, that's good. Posibil să dea safe. Ai dracu de când se... E tunel. Bro, we don't have time. Ai dracu de când s-a jucat finala cu Navi, toți știu să dea eco, să se treacă, să nu știu. M4. M4? Zac? M4. Thank you very much. Păi drop. Păi drop. Dă-mi famas. Mersi. Ce zici din ăla de la Navi? Be careful. Ah. Nice! A dat ăsta o smoke de mi se scoală. Staying here. Am zis că de când au jucat ăștia finala la Navi, toți știu să se retragă, să nu știu ce, să pula. Ținem lung. Watching mid.
Îți dau ca și mi AWP? Nu. Aș ține lungul, bău. Doamne. Dă short. Auzi grupul, nu trebuia să... I-am dat cap sau mi s-a părut mie? I-ai dat cap. Dacă nu le dai arma, nu știa că ai aruncat-o. Da, n-am, Ăștia pula au mea. auzit. M-am uitat la cafreierul pe mid. Dame la mano, dame la mano. Nu mai zice nimic ăla, că a murit primul. E comentarul ăla cu AWP-ul. Da, ce ți-am zis, Vlade? 2 mid. Auzi pe blue. Beu liber, Da, pe short. Come with me. Come beu liber, beu with liber. me. Știu. Pentru- Almost. Ce am mă? I'm coming to you. Don't. AWP. No. I'm staying with you. I'm Don't do that. Don't do that, man. Bă, trebuie să... Beu liber. You have weapon, you have weapon. Take Deagle, take Deagle. Be careful, behind you. Don't push. Mid. Okay, Don't I'm watching push. long. I'm watching long. Okay, nothing long. Cred că i-am dat hit. Da, i-am dat heal 1. One is low. Don't push, dar să arată, nu? Bun. Nu, m-am arătat eu că oricum mai aveam 7 viață. Păi Da, și ce e? i-am dat hit. E 4-3, e un avantaj. Vezi că pula pe aici. Something long, be careful. Știu. Vezi că în dreapta la cutiile, cred, unde bate băia. Everybody long. Ah, ok. One more long. Don't push. Stay here. He's coming from behind. Nice. Bă, Bă, n-am mai făcut frag, mâncați și... N-am mai văzut om la față. ce mă, i-am dat lui la flash pe mid. Așa. Se uitau toți trei așa cu mâna la ochi. I'm going Nimic to you ascuns, e long. posibil, da, și undeva. Cred că o să dea rush B, că n-au venit în lucru. Flash B? Zombie. Îți dau flash pe spate. Watch mid. Last. N-am mai și nimeni. Am mai unul. Bă, dar ce bun bă, ți-am zis, mă, că o să dea rush undeva. Mamă, ce mult le-a dat și ăsta în loc să-l dea în dreapta. Bă, nu poate să-mi vină mine, nu? Mamă, mi-a dat flash sau mi-a dat hit? I-am dat. 92 am dat lui Balta. 92? Ah, da, uite, i-am dat 8. Da. Da, Da? că... Da. Rețea de glume, ha? Asta că încă n-ai răspuns la ce ți-am zis ieri. Doar nu știu ce mi-ai trimis. N-am văzut pe nimeni sus ieri. Bravo. Ce bine clar. Măcar la level 3 să zici eu. Vezi că am jucat aseară de-am rupt. Și tot level 3 ești. They are rotating, I don't know. Mid. Deci tu te auzi rotate. We have bomb, we have bomb.
Ia vezi, și că short. Long. No, it's not long. Blue Tom mid, Tom mid. Păi dau o bombă am mid de asta. Yeah, top mid. Nu știu ce să bat și nu o las. Last. Trebuie să dau flash, stai. Ce să văd unde-i. La flash mid? N-am cum să mă bag, am smoke. Zero emoții. Hai că te-am simțit morcov în cur. L-ai simțit, nu? Nu. Something big. Long. Killed it. I killed it. One more. Ai, dau mult, Vlad, n-am o emoție. One more. Top mid, top mid. No HP. Dead. Bă, Vlade, bă, dar... Care pro joacă în locul tău, mă? Pe tine ai dus. Bratele astea puternice. Who wants MVP? I want it. Sau ți-ai activat hacker. Thank you very much. Da, le-am la buton, dar nu se văd pe filmare. E ultima rundă, cumpărați. Și cumpărat. Ce să mai cumpăr? Bingle. E Zeus, ia cu mine Zeus. Te dau pe un Zeus. A, da, unul Da. suicide. A luat timp. We have one, we have one. Mid? I'm low. One more. Sorry, sorry. One more long All or good, well? all good. Nice! It's easy, easy. Bine, mă, băieți. Bine, mă. Mi-am luat norocul ăsta pe mine să mă încălzesc înainte, știi? Okay, we have spawn for Rush B. I think Rush B is very good idea. I don't Hai think să so. mergem B? Hai să mergem B sau ce Why zici? not? Da. We I have mean, we Yeah, very just good no. spawn. We have the best spawn for Rush Yeah, B. yeah, yeah. Și zic un smoke bere, nu un flash. Am luat și un flash așa provizoriu. Ai luat numai flash. Ești prost? Doamne, coi. Da, mă, dar lasă că e Be bun. careful for Păi down. aveam eu nevoie să dau două smoke-uri. N-are mă nimic. Oh, I got full white by. Sorry. Full white. Don't worry, it's good. Nu sună bine deloc full white. Be careful window. Uai. Ce voi, mă? E spart capul ăla. Nu recunosc nimic. What the fuck is wrong with this game? 7 bullets, minus 92. Auzi, Andrei, te-ai făcut frizer? Fuck me. Ai văzut dacă o sânge aer. E, dar cum să fii. For long. Ia mă smoke, ca să dau două smoke-uri dacă nu I sunt. Maybe get yes, flash. maybe yes. Flash. Hai noi bem, că suntem matchmaker. They can rush middle. They can. Da, have, mi-ai dat bomba Tommy. uh, Unde ți-l dropez? Aici, în colț. Unde l-ai dat vere? Doamne, E l-a în dat colț pe- acolo. Watch pit. E terminat. middle, too Nici low. nu știu unde e point-ul. Nu celălalt smoke. City. Smoke city and go. Where are you? Hai că mi-și PvP master. Cred că e un short. Da, mă, păi ajută-mă short, lasă-l pe ăla. Am bombă. Nu One mai shit. Nice, nice. Nice. Last one. Doamne, ce era să pierd runda.
Să pierd una, să pierd pe ăsta. Că pierdeai runda. Maybe come B. Mamă, ce-mi place cum decurge meciul ăsta. Mi-l mai dai încă o dată smoke-ul ăla, da? Da. What do you think? Okay. Dar nu mai da peste, te rog eu frumos. Păi dar nu știu cum s-a dus așa, că nu l-am dat peste, l-am dat să picem colțul ăla, da. Ui, mei, nu știu. Da, mă, Că- da, cum zici tu. Who can play? What are you running? Down, something down. La flash. M-a picat bine? Da. Am cerut ca site-ul să nu moadă, da? Short, then I give you. Am dat bară gol. Să-i Smoke. dau un aid la în cap? Dau sur, bară, gol, 1-0, Gică. Aaaa, Gică ți-s... 2, nu știu dacă 3. S-a tras. Bă, dar uite-te până în tot, să nu se uite nimeni. Nice. Bravo, Vlad. Din 3 kill-uri, 2 puteai să le iei tu, da. E ok. E bine și Vă așa. mai las și vouă. I can smoke Xbox and going short, okay? Vouă, dar eu eram mort, măi, băiatule. Ia că mi-am luat polarul cum am B? spărat. Okay, go B again. Mamă. Mamă. Mulțumesc frumos. L-am activat pe Zaiu, fii atent. Da, am văzut. Da, bun și spre la să cheamă. Le văd pe 5 meciuri. Mai zici ceva? Ok. Plant? Mamă, ce mai prost mă pe care a putut să-l dau în viața mea. Ăsta L-ai e. dat perfect. Vrei să te înveți și smoke-uri? Cred că după. Cu bolt am dat-o. Aoleu. Vrei drop? Fii atent. Ziceți dau. Arunc cacao pe jos. Arunc cacao pe jos. Dă-și mie AFP, te rog. Îți dau AK. Mersi, frate. Trebuie să-mi iau revanșă. Cu plăcere. Bă, am dat și nu. Na. Bravo. Înceața ieri. You have the bomb. Ușor. Jesus. Oh, Jesus Christ. Sorry. 1B. Stai că n-am bullets. I think we can go A. Come with me, Sean. Hai. Behind side. I'm nading here. Hai, bă, și intrați, că bă, numai pe mine mă ține. Doamne. Doamne. Vlad, mai vreau, dar fac, cred că am eu bani. Am bani la runda viitoare. It was zombie. Sorry, mate. Doamne, ok. ăla numai după mine cât dau, mă. I-am dat 1 HP cu grenada. Mi-ai chiar ăla pe la frate. Ce? Am zis că șmecher polar. Am dus cu plișurile peste ea. Pardon. Are el bani de polar, auzi și tu. Bă, dracu, nu lua flash. Stai să-și arma. Nu l-a luat pe primul. Stai că dau smoke, ce te What the fuck is that? Peek and kill.
Vezi, posibil să aibă gap. Short. Short, short. Scream. City, One scream. city. Nice. Nu trage după mine, mai e unul CT. Vladimir, you have aim lock Bă, in s-ar your putea să fie hand în smoke. and hands. Bravo, frate, polarul. Polarul României. Bine, mă. Frate, Cam atât a fost, Thanks. fraților. Okay, guys. Am cărat și meciul ăsta.